zile, zile, zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iarba sunt inutile, tine. Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi, chiar să-mi dai aripi. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile tine. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile tine. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iar Așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar Mai zboară în Panama. zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iarba sunt inutile. Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iarba sunt inutile. Așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iarba sunt inutile tine. Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar Așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iarba sunt inutile tine. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iarba sunt inutile tine. Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi, chiar să-mi aripile bine. În Jamaica sau în Chile.
zile, zile, zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar sunt inutile, tile Numai tu știi, gheal să-mi dai aripile, bile În geame Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Ganja Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Sunt inutile, tile Numai tu știi Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Ganja Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar sunt inutile, numai tu știi Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar sunt inutile, tile Numai tu știi, gheal să-mi dai Nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Ganja, iarba sunt inutile, tine nu Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar sunt Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără Zile, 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 zile eu alerg Chiar mile, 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 mile pe Maidan Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar sunt inutile, tine Numai tu știi, chiar să-mi dai aripile, bile În Jamaica sau în Chile, Chile Îți place, ia mai zboară în Panama Zile, zile, zile,
Zile, zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, iar sunt inutile tine, numai tu. Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, sunt inutile tine, numai Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, iar sunt inutile tine, numai tu știi, gheal să-mi dai aripile. Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, iar sunt inutile tine, numai tu știi, gheal să-mi dai aripile bile. Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, iar sunt inutile tine, numai tu știi, gheal să-mi dai aripi. Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, iar sunt inutile tine, numai tu știi, gheal. Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, iar sunt inutile tine, numai tu știi, gheal să-mi. Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Că nici așa nu-ți place, ia mai zboară. Zile, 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 zile eu alerg, al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban.